În 2020, în România au fost diagnosticate cu cancer ovarian 1909 de femei și 1121 au decedat din cauza acestei boli. Dacă știm simptomele și ne prezentăm din timp la medic, putem să avem o rată foarte mare de vindecare, întrucât cancerul ovarian poate avea o supraviețuire de până la 94% în stadiul 1. În stadiul al 4-lea, rata de supraviețuire este de doar 17%. Despre simptome, prevenție și tratament discutăm cu domnul dr. Nicolae Boleac, medic primar chirurgie generală. Bine v-am găsit! Bine, îmi pare foarte bine să vă revăd. Mă bucur să vorbim despre acest subiect, pentru că atingem așa un subiect delicat. Apropo de cifre, din cele diagnosticate, dacă facem așa o scurtă socoteală, vreo 800 de femei au pierdut bătălia cu această boală. Da, din păcate da. Este un neoplasm cu cea mai mare rată de mortalitate vis-a-vis de neoplasmele ginecologice și ce nu ne place nouă, să zic, la această boală este că este o boală destul de parșivă, în sensul că nu dă semne, nu dă simptome și atunci cazurile diagnosticate precoce sunt foarte puține și supraviețuirea aceea de care spuneai în stadiile inițiale se atinge, din păcate, destul de rar. Media pe ansamblu ar fi undeva la vreo 50%, cumulând toate stadiile. Dar, repet, sunt foarte puține cazuri diagnosticate precoce. Și atunci, de regulă, predomină, mai ales la noi în țară, unde grija pentru investigare și pentru prezentare la medic, chiar dacă ar apărea simptome, este un pic mai slabă decât în alte țări și atunci cam așteptăm să se întâmplă dezastre din punctul de vedere. Da, lăsăm pe ultimul loc, să zic așa, grija da. față de noi și față de sănătatea noastră. Are legătură vârsta pacientelor cu apariția cancerului ovarian? Da. Majoritatea leziunilor, problemelor apar, să zic, după vârsta de 60 de ani, deci undeva în decada a 7-a de viață, foarte puține cazuri sub 40 de ani. Însă apar chiar și acea vârstă în care nimeni n-ar presupune că este, și totuși categoria aceea de vârstă este printre cele mai aplicate spre investigare, adică pacientele la vârsta aceea sunt mult mai active în a se căuta, să zic așa. Da, sunt mai des acolo la vârsta, factori de risc ar fi și obezitatea, o mare parte din problemele care influențează tabloul hormonal, gen ai femeile care nu au avut sarcină sau au o sarcină în vârstă tardivă, pe baza modificărilor date în tabloul hormonal de această treabă, acest aspect, sunt mai susceptibile să dezvolte cancer de ovar. Dacă la menopauză, de exemplu, se folosesc hormoni de substituție, exact, tratamentul de substituție, cresc foarte mult riscul, sau dacă sunt anumite afecțiuni, alte afecțiuni neoplazice, alte tipuri de cancere care se asociază cu cancerul de ovar, cancerul de sân, cancerul de colon, cancer de pancreas, toate astea sunt anumite susceptibilități genetice, sindrome genetice care cresc, sunt considerați ca și factori de risc. Sunt anumite simptome care ar trebui să ne dea de gândit că se întâmplă ceva acolo? Sunt anumite simptome, dar din păcate, cum spuneam și mai devreme, sunt destul de nespecifice, adică sunt foarte puține simptome în care să punem degetul pe ei, să spunem, domnule, gata, am pus punctul pe ei, fix asta este dată de cancerul de ovar. Simptome nespecifice, balonare, tulburări de tranzit, durere pelvină, poate să apară sângerare, dar nu întotdeauna. Și atunci, în fazele astea incipiente, simptomatologia fiind așa de nespecifică, chiar este greu să o atribui problemelor legate de un posibil cancer de ovar. Atunci când apare distensie abdominală, acumulare de lichid, deja suntem într-un stadiu tardiv, deja într-un stadiu 3, care cumulează, din păcate, majoritatea cazurilor diagnosticate. Apar ca niște tumori acolo pe ovare? Cum se vede acolo la ecografie? Apar ca niște tumori acolo pe ovar, da, dar partea problematică este dată de faptul că se extinde foarte ușor în restul burții, să zic așa, în restul abdomenului, în restul pelvisului. Și atunci tratamentul implică o abordare a întregului abdomen și pelvis, ceea ce complică foarte, foarte mult toată nu e localizat, cum s-ar zice, se tratează tot ce este în jur. Toate tumorile, să zic așa. E destul de complicat. Iar femeile care au mai avut probleme, de exemplu, pe parcursul vieții, cu tot felul de boli, cum ar fi, nu știu, ovar polichistic sau, nu știu, endometrioze sau mai știu eu ce
alte afecțiuni care ar mai putea duce spre genul acesta de cancer, sunt și ele acolo susceptibile? Să știi că nu s-au demonstrat afecțiunile acestea benigne, să zic, ca fiind factori de risc pentru cancerul de ovar. Da. Anticoncepționalele și fumatul? Fumatul este și el incriminat, nu se știe sigur, deci oricum fumatul este ceva... E acolo în lista tuturor. E în lista, în topul, da. Adică asta este ceva știut. Anticoncepționalele, culmea, acționează ca un factor protector în timpul, evident, când are sens anticoncepționale. Da. Dacă se iau hormon după menopauză, atunci funcționează ca un factor de risc. Da. Și ca și tratament, chirurgia și chimioterapia sunt cele două linii de bază și care se asociază, niciuna nu poate să facă foarte, foarte bine fără cealaltă. Chirurgia, în principiu, trebuie făcută de un... Afară există ceea ce se numește chirurg, oncolog, ginecolog. La noi, în țară, chestia asta este un pic mai puțin dezvoltată ca și subspecialitate și, în cazul acelea avansate, de regulă, ține de chirurgie generală pentru că implică rezecții de organe digestive și care nu stau chiar la îndemâna chirurgului oncolog-ginecolog. Dar, cum spuneam, chirurgie fără chimioterapie, rezultate foarte slabe, chimioterapie fără chirurgie, rezultate foarte slabe. Iar în momentul, de exemplu, în care este diagnosticat, se poate întâlni o tumoră doar pe un singur ovar, se poate răspândi rapid și la celălalt ovar. Cum facem ca să, rezervăm cât mai mult zona? Păi nu, dacă este un stadiu incipient, să zicem să fie localizat doar un ovar, este un stadiu foarte fericit. Stadiu foarte fericit și există și totuși și anumite stadii în care se poate îndepărta doar ovarul respectiv și să femeia să-și păstreze fertilitatea, dar sunt stadii extrem de rare. De regulă sunt implicate ambele ovare, extins în pelvis, extins în abdomen și deja tratamentul capătă o agresivitate ieșită din comun față de alte afecțiuni care nu sunt așa de agresiv tratamentul chirurgical în sensul ca și amploarea operației, ca și număr de organe resecate, ca și durată, ca și riscuri. Se poate ajunge la histerectomie în cel mai rău caz? Histerectomia este de bază, să spun așa, dar histerectomie și anexectomie se asociază și rezecții de alte organe. Deci histerectomia este undeva, să zic, pe la vreo 30% din agresivitatea intervenției chirurgicale. Da, din păcate. Din păcate, da. Este bine dacă avem o histerectomie. Putem să facem așa ceva de-a lungul vieții, mai ales după ce trecem de vârsta de 50 de ani, apropo de prevenție? Da, vis-a-vis de prevenție, ce ne este la îndemână este ecografia transvaginală și un marker tumoral. Așa, toată lumea știe de cea 125, însă orice program de screening care a încercat să introducă aceste două mijloace de diagnostic ca și metode de screening pentru paciente care nu au niciun fel de simptomatologie, da, au îmbunătățit rata de diagnostic, dar au și dus la niște intervenții chirurgicale nenecesare și, în mod ciudat, nu au modificat cu nimic mortalitatea în date de cancerul de ovar. Deci, s-ar părea că nu sunt chiar așa de eficiente. Sunt eficiente ca și metode de diagnostic, dar ca și metode de screening, să diagnosticăm niște probleme când nu este niciun simptom, nu prea. Din păcate, nu prea avem metode de screening pentru cancerul de ovar. Și asta îl face un ucigaș tăcut, din punctul meu de vedere, ceea ce este foarte îngrijorător. Dacă avem cazuri în familie sau am avut cazuri în familie, e cazul să fim și noi mai vigilente? Da. În lumea civilizată a apărut și se bate destul de mult moned pe determinismul ăsta genetic și orice persoană care are membri de gradul 1 cu anumite afecțiuni se duce la un genetician, face niște teste genetice și vede dacă are niște mutații care se transmit și atunci ai tras deja un semnal de alarmă, persoana respectivă este considerată cu risc crescut, nu este cu risc mediu și atunci, în mod evident, va fi supusă cea 125, ecografie, tot felul de investigații și crește foarte mult șansa de a diagnostica într-un risc. La noi, din păcate, nici nu sunt resursele pentru treaba asta, conștiința asta medicală este mult mai slabă. Sper să se schimbe chestia asta într-un viitor, poate nu așa îndepărtat. Dar, evident, risc în familie de cancer de sân, de cancer de ovar, de cancer de colon ar trebui să fie un semnal de alarmă pentru niște teste genetice care să ne diagnosticheze foarte clar o problemă. Viața pacientelor după operație, este cazul, nu știu, de recidivă sau poate să apară un cancer la alte organe? Da. Din păcate, faptul că ai avut cancer de ovar nu te protejează pentru apariția altor cancere și poate să apară un cancer și atunci trebuie să adoptăm
toate mijloacele și metodele de prevenție și de screening pentru alte neoplasme, chiar dacă am avut neoplasmă de ovar. Și viața ca și supraviețuitor de cancer ovarian trebuie să fie permanent în atenția medicului. Adică este posibil să recidiveze cancerul, este posibil, trebuie permanent să menținut o legătură cu oncologul, cu medicul chirurg, pentru a încerca prin orice metode de diagnostic să diagnosticăm eventual recidivă, poate chiar înainte, și să știm cum să o tratăm. Adică este o viață destul de complicată și stresantă din punctul de vedere, dar nu este genul de cancer care putem să spunem, dom'le, am făcut acum tratamentul și am scăpat, gata. Și dacă suntem un an bine, hai că o lăsăm și un pic mai moale cu supravegherea, că nu, din păcate nu. Trecem hopul așa după 5 ani? E pragul acela de 5 ani? Da, dar la 5 ani, de regulă, majoritatea pacientelor până atunci au mai multe episoade de terapie, fie că e vorba de chirurgie sau chimioterapie, adică nu este o singură etapă de tratament și gata. Pe durata 5 ani, ceea ce reprezintă o supraviețuire destul de bună în cancerul de ovar, dacă nu este cazul acela foarte rar cu un stadiu incipient, ai avut deja mai multe forme de terapie și ești cam obișnuit să fii în vizorul medicilor. Dar este o supraviețuire foarte bună și orice supraviețuitor de peste 5 ani trebuie felicitat, să spun așa. Așa este. Putem să venim și noi așa cu ceva în plus, să ajutăm organismul să se refacă după operație sau să avem grijă de noi după operație, apropo de, nu știu, tot felul de terapii sau tot felul de tratamente? Ca și terapie, ce spuneam, chirurgie, chimioterapie, terapie țintită, fără radioterapie, răspuns foarte modest. Ce putem să facem noi ca și organism sunt niște măsuri de ordin general. Activitate fizică, evităm obezitatea, dietă, avem grijă la dietă în sensul de consum de fructe, legume, cereale integrale, fără carne procesată, fără carne roșie. Și evităm fumatul. Dar astea sunt din punctul meu de vedere, niște măsuri generale pe care putem să le aplicăm pentru orice supraviețuitor de cancer, pentru o paletă foarte largă de neoplazii. Specific pentru cancerul de ovar nu prea există ceva țintit. Iar în cazul în care, chiar și în cazurile acelea rare, de exemplu, în care cancerul ovarian apare la vârste mai scăzute, că suntem obișnuiți deja să apară tot felul de afecțiuni la vârste foarte scăzute, se poate obține o sarcină în momentul în care ai cancer ovarian sau poate avea se poate succes? ajunge. Da, teoretic. Pentru un stadiu 1A, de exemplu, se poate opta pentru dacă pacienta este în perioada fertilă și își dorește aspectul ăsta, se îndepărtează doar o anexă, pacienta rămâne gravidă, face sarcina și apoi se completează cu tratament și cu histerectomie și cu așa. Teoretic există și chiar știu și paciente, dar numărul este destul de mic, din păcate. Dar există. Există o speranță. Este o speranță, da. Vă mulțumesc tare mult pentru această discuție și să punem preț pe sănătatea noastră, să nu amânăm vizita la medic, pentru că este în detrimentul nostru întotdeauna. Așa ar fi bine. Și vă mai așteptăm cu mare drag. Mulțumim frumos!